Un accident violent a avut loc pe E85 între Pătrăuți și Dărmănești. Acesta s-a produs duminică între două autoturisme. În urma coleziunii au rezultat 4 victime, una dintre acestea fiind găsită inconștientă. La locul accidentului au intervenit pompieri militari cu o auto specială pentru descarcerare și două ambulanțe SMURD, cu un echipaj de prim ajutor și de terapie intensivă mobilă și cu sprijinul a două echipaje din cadrul serviciului de ambulanță județean. Din nefericire, în urma aplicării manevrelor de resuscitare, persoana inconștientă a fost declarată decedată, iar celelalte persoane implicate au fost transportate la unitatea de primire urgențe din Suceava. Accidentul rutier s-a produs între două autoturisme pe drumul european 85 între localitățile Pătrăuți și Dărmănești. Au intervenit pompieri militari cu auto specială pentru descarcerare, o auto specială cu apă și spumă și două ambulanțe SMURD, cu sprijinul a două echipaje ale serviciului de ambulanță județean Suceava. La fața locului au fost identificate 4 victime, una dintre acestea fiind în stare de inconștiență. În ciuda eforturilor depuse de pompierii paramedici și de cadrele medicale aflate la fața locului, persoana inconștientă și-a pierdut viața, iar celelalte 3 victime au ajuns la unitatea de primire urgențe a Spitalului Județean Suceava cu diferite traumatisme.